Așteptările pieței la începutul anului erau să avem 6,7 tăieri de dobândă anul acesta. Aceste așteptări s-au redus în luna martie la 3,8 tăieri de dobândă, iar în ultimele 10 zile au scăzut cu un punct la 2,8 tăieri de dobândă anul acesta. La începutul anului aveam practic o probabilitate de 100% ca să avem tăieri de dobândă în iunie și în septembrie. Acum aceste probabilități s-au redus la 49% tăiere în iunie și 70% tăiere în septembrie. Dar întrebarea pe care trebuie să ne punem este dacă Fedul este hawkish sau dovish. Eu zic că este dovish, pentru că vom avea tăieri de dobândă anul acesta, după cum a declarat și Powell luna aceasta, și să vedem de ce ar trebui să taie Powell dobânzi. Dacă comparăm America cu restul lumii dezvoltate, o să vedem că în America avem cea mai mare dobândă dintre toate, iar yieldul la 10 ani, exceptând Australia, în America este cel mai mare. Dacă ne uităm puțin la Germania, Germania este aproape la jumătate. Pur și simplu nu are niciun sens. Un alt aspect care ar trebui să-i placă Fedului este că rata șomajului a atins maximul ultimilor 2 ani. Inflația, vă ziceam și în videourile trecute că avem două componente problemă în calculul inflației, și anume shelter și asigurări auto. În afara acestor două componente, inflația scade accelerat. Să ne uităm la câteva grafice. Semiconductorii se află într-o zonă de suport și până când această linie de trend nu este depășită, nu m-aș duce contra trendului. Pare o oportunitate bună de cumpărare aici. Apple a avut un bounce după știrea cu Google, dar încă e devreme să spunem că Apple a avut bottomul. Mi-ar plăcea să-l văd peste 180 și aș cumpăra mai cu încredere acolo. Iar yieldul la 10 ani se află într-o zonă de rezistență, care eu cred că va ține această rezistență și yieldul va începe să scadă, ceea ce va ajuta acțiunile. Și această rezistență pe yielduri, care coincide cu acest suport pe semiconductori, din punctul meu de vedere, ar fi o intrare bună. Cu un stop strâmt sub linia de trend și ca și target new highs. Așadar, voi cumpăra dacă vom avea puțin sell-off după întâlnirea Fedului, pentru că eu cred că deși acest raliu, care are vreo 20 de săptămâni, se apropie de maturitate, cred că încă mai putem continua până spre finalul lunii sau chiar în aprilie. Vă mulțumesc!